Bună, dragii mei, și bine v-am regăsit din nou pe canalul meu. Astăzi revin la voi cu o rețetă de gogoși pufoși. Am adăugat într-un castron 600 de grame de făină cu un praf de sare. Am amestecat cele două compoziții foarte bine. Am format apoi o gaură în mijlocul făinii. Într-un castronel am adăugat 20 de grame de drojdie proaspătă cu o linguriță de zahăr și am amestecat foarte bine, după care adaug o linguriță de lapte. Voi amesteca din nou foarte bine compoziția și o voi pune deoparte pentru a crește la temperatura camerei pentru aproximativ 10 minute. Iar apoi, într-un alt castron, voi adăuga 2 ouă cu 50 de grame de zahăr și o linguriță de esență de vanilie. Voi amesteca compoziția foarte bine cu ajutorul unui tel. Voi adăuga apoi 220 ml de lapte călduț. Voi omogeniza foarte bine totul. Iar apoi o voi lăsa deoparte, iar în castronul cu făină voi adăuga drojdea crescută, compoziția pregătită anterior și voi începe a frământa timp de 5 minute, foarte important pentru a avea gogoși pufoși. După ce ați format aluatul, adăugați 30 de ml de ulei de floarea soarelui și frământați din nou până se îmbină foarte bine uleiul în acest aluat. Foarte important este să frământați foarte bine aluatul, apoi îl lăsați la crescut pentru 40 de minute acoperit cu o folie alimentară. După ce aluatul a crescut, îl vom așeza pe blatul de lucru și îl vom împărți în 2 sau 4 bucăți. Vom întinde prima foaie, nu foarte subțire, foarte important și această etapă. Vom forma foaia, iar apoi cu ajutorul unui pahar vom forma gogoșii, după care într-o tigaie vom adăuga ulei, vom aștepta să se înfierbânteze foarte bine și vom începe a prăji gogoșii. Foarte important este și atunci când ajungeți la această etapă pentru a prăji gogoșii, se prăjesc foarte repede. Uitați ce bine arată și cât de pufoși cresc și în tigaie, iar apoi am trecut prin zahăr pudră și i-am servit cu un ceai cald sau cu un lapte cu cacao, care eu îi ador acești gogoși. Uitați cât de pufoși au ieșit. Eu țin să vă mulțumesc și de această dată și vă aștept pe cât mai curând la următoarea rețetă. La revedere!